Aș dori să împărtășesc cu dumneavoastră câteva gânduri. Am să grăbesc mesajul, am să punctez mai mult ceea ce Domnul mi-a pus pe inimă să împărtășesc cu dumneavoastră. Totuși am să aduc un cuvânt care aș dori să fie o binecuvântare și o încurajare pentru dumneavoastră, cuvânt de învățătură, dar și de motivare. Cu ocazia cântărilor vechi, am cerut călăuzire din partea Domnului să văd ce ar fi mai potrivit să împărtășesc cu Biserica Domnului. Și am descoperit că sunt mai multe tipuri de cântări. Și am mers la Scriptură ca să nu vorbesc de la mine și, după cum fratele Ștefan deja a făcut referință, prima cântare, cea mai veche, înregistrată pe paginile Sfintei Scripturi, este cântarea lui Moise, o cântare de laudă. Primul tip de cântări sunt cântările de laudă, cântările care îl glorifică pe Dumnezeu, cântările care au în centru pe Dumnezeu și puterea Lui și măreția Lui și ceea ce a făcut El pentru poporul Său. Moise a scris această cântare după ce împreună cu tot poporul au văzut cu ochii lor cum ei, poporul lui Dumnezeu, au trecut Marea Roșie ca pe uscat și apoi, plin de încredere, armata lui Faraon au pornit pe urmele lor, iar Dumnezeu, cu puterea Lui, cu suflarea gurii Lui, a adus valurile mării, pereții aceia care s-au ridicat de o parte și de alta, din apă, ținuți, susținuți de Dumnezeu, au colapsat, s-au dărâmat și valurile au înghițit toată armata lui Faraon. Poporul Israel a văzut lucrul acesta, au văzut cu ochii lor minunea și puterea lui Dumnezeu și Moise a considerat că e momentul potrivit ca să compună o cântare pe care poporul împreună s-o cânte. Cântarea aceasta e înregistrată aici, e o cântare de laudă, vorbește despre puterea lui Dumnezeu și descrie minunea lui Dumnezeu, cum Dumnezeu a necat armata lui Faraon în apele mării. Marea a fost închisă și a înghițit pe filisteni. Domnul este un războinic viteaz, e puternic, e de neînfrânt. El este izbăvitorul, El este Dumnezeul meu, spunea Moise. Dreapta Lui și-a făcut vestită tăria. Adică poporul știa că Dumnezeu are o dreaptă puternică, adică un braț puternic. Dar acum dreapta lui Dumnezeu, brațul lui Dumnezeu și-a făcut vestită tăria, adică a demonstrat în mod vizibil, a intervenit ca poporul să vadă și să știe lumea întreagă că brațul lui Dumnezeu este atotputernic. De aceea, de-a lungul istoriei, poporul lui Israel a declarat că brațul lui Dumnezeu puternic i-a izbăvit. Brațul lui Dumnezeu i-a scos afară, brațul lui Dumnezeu i-a dus în Canaan. Cântările de laudă îl au în centru pe Dumnezeu și descriu izbăvirea, minunea, intervenția lui Dumnezeu. Psalmul 30 este o cântare de laudă a lui David pentru sfințirea casei Domnului și mai găsim o mulțime de psalmi care nu sunt altceva decât laude la adresa lui Dumnezeu. Generația în care noi trăim este orientată înspre laudă, de aceea spunem laudă și închinare. Și e un lucru potrivit, frați și surori, tot ce am făcut noi în seara aceasta aici are menirea și scopul să laude pe Dumnezeul cel atotputernic. Dacă nu era El, dacă nu era brațul Lui, dacă nu era puterea Lui, dacă nu era harul Lui, noi nu eram aici. De aceea toți împreună îl lăudăm pe Dumnezeu.
Cântările noastre sunt laude aduse la adresa celui preanalt. Mai este un alt tip de cântare care nu prea se cântă în biserică. O mai cântă oamenii acasă, o mai cântă oamenii în mașină, o mai cântă oamenii la necaz. Sunt cântările de jale. De fapt, în vremea actuală, nici nu mai vrea lumea să audă de jale. Știți când e jale? Pentru for the young people. This is about grief. When somebody dies and moves away with the Lord, there is grief, there is pain. In the scripture, there were songs that were composed, that were put together for this purpose. Cântări de jale. În cântările de jale, în centrul acestor cântări era suferința omului, durerea omului, jalea omului, datorită despărțirii. În 2 Samuel 1, de la 17 la 27, găsim înregistrată cântarea lui David în ziua în care a murit Saul și Ionatan. David și-a exprimat durerea, necazul, suferința lăuntrică prin această cântare. Autorul e cuprins de jale. Versurile sunt expresia sufletului și a durerii lui. Chiar dacă Saul a fost un dușman pentru David toată viața, David l-a apreciat și l-a iubit ca un părinte și a plâns, l-a durut atunci când Saul a plecat și a făcut o cântare de jale. În 2 Cronici, capitolul 35, la 24, la 25, Ieremia compune o cântare de jale după moartea lui Iosia. Și poporul cântă cântarea. Ieremia a făcut un cântec de jale pentru Iosia. Toți cântăreții și toate cântărețele au vorbit de Iosia în cântecele lor de jale până în ziua de azi. Și au ajuns o datină, un obicei, o tradiție în Israel. Cântările acestea sunt scrise în cântecele de jale. Evreii au avut un volum de cântece, de cântări de jale, în care își plângeau suferința și durerea despărțirii. La noi, în societatea în care trăim, nu vor oamenii să audă de jale. Și la înmormântare e distracție, e pare, e petrecere, e veselie, e glume. Nu-i voie ca omul să sufere, ca și cum suferința ar face rău omului. Biblia ne arată că suferința îi face bine omului. Când omul suferă, omul se face mai bun. Când omul suferă, se apropie de Dumnezeu. Când omul suferă, se smerește, se pocăiește. Dezvoltă o atitudine care îi dă voie să se apropie de Dumnezeu. Ar fi bine să ne mai gândim și la cântece de jale, măcar pentru noi, în mod personal. Apoi sunt cântece sau cântare, rugăciune, așa le-am numit, cântarea rugăciune. Rugăciune pusă în versuri și poate pusă și în melodie. Astea au fost foarte populare și foarte cunoscute de noi. O mulțime din cântările noastre mai vechi sunt cântări rugăciuni. Psalmul 86, de la 1 la 10, e rugăciunea lui David. Majoritatea psalmilor sunt cântări rugăciuni. Aceste cântări descriu necazul omului și dorința lui după intervenția lui Dumnezeu. Apelează la bunătatea, la harul lui Dumnezeu, la îndurarea lui. Rugăciunile acestea au fost scrise de oameni în închisori, în închisorile comuniste, au fost scrise de oameni în spitale, au fost scrise de oameni când
au ajuns într-o stare de disperare, cum fratele Pir ne istorisea, cum a izvorât această cântare, rugăciune, te aștept, Iisus, de multă vreme. În ziua cea mai neagră a suferinței, în care cu disperare striga către Dumnezeu, Doamne, mai ești, Doamne, mă mai auzi, Doamne, cunoști necazul meu, s-a născut această cântare. Doamne, cât mai aștepți? Doamne, cât mai durează necazul meu? Doamne, cât va trebui să mai plâng? Doamne, cât va trebui să mai postesc? Doamne, câtă vreme mi se vor mai toci genunchii în rugăciuni înaintea Ta? Vedeți, cântările acestea sunt rugăciuni care se înalță către Dumnezeu uneori chiar cu disperare, cu gemete, cu dureri, care sunt greu de descris în cuvinte. Dar oamenii lui Dumnezeu, într-un fel sau altul, le-au pus pe hârtie. Nu știu dacă tu, dumneata, care mă asculți în seara asta, ai o rugăciune de genul acesta. Dacă te poți identifica cu vreunul din autori, mi-am găsit în pozele pe care le-am făcut când am vizitat Muzeul Eroilor de pe vremea regimului comunist de la Sighetul Marmației, tinerii cu care am fost, corul de fete, grupul gospel, câțiva frați și surori, am vizitat muzeul de acolo și am mers în camerele lor și am văzut condițiile în care au trăit, am citit povești al vieții lor, dar am găsit o cameră plină cu versuri, cu poezie, cu cântări, frați și surori. Și atunci, și ori de câte ori mi-aduc aminte sau revizuiesc, trec din nou peste aceste versuri, încerc să descoper durerea și suferința oamenilor care au scris aceste versuri. Și eu să laud pe Dumnezeu că n-am fost în locul lor. Haideți să citim împreună una din aceste poezii. Poate peste una trecem și mai e una mai scurtă în final. Ascultați, poate o și proiectați. Prima, dă-mi drumul din temniți, Iisuse, sau ia-mă la Tine, la cer, în lanțuri mi-s mâinile puse, mi-e sufletul doruri apuse și în lanțuri menit sunt să pierd. Dă-mi drumul că mama e bolnavă. Și-a dus aminte că mama lui e bolnavă și plânge cu lacrimi de jar. De pâine ea n-are fărâmă, n-are făină pentru pâine mama. Dă-mi voie, Doamne, dă-mi drumul s-o văd pe bătrână și aruncă-mă în temniță, iar lasă-mă odată să ies afară, să-mi văd mama și apoi vin apoi în temniță. Dă-mi drumul, Iisusule bune, sunt tânăr și vreau să trăiesc. Când soarele roșu apune zefirul, când cântă pe strune iubita-mi, aș vrea să întâlnesc. Era un tânăr care ori avea iubita acasă, ori avea soția acasă și era tânăr, vrea să trăiască. Ascultați, ultimul vers este cel mai groaznic. Ucide-mă, Doamne, cu pietre sau bagă-mă în negrul pământ, ucide-mă în chinuri încete, o travă să beau, dă-mi cu sete, că aici e mai greu ca în mormânt. Doamne, nu mă mai lăsa să stau aici. Omoară-mă cum vrei, dar omoară-mă ca să nu mai stau în chinul ăsta. Următorul, vă rog, celălalt slide. Ascultați, că asta e mai scurtă și cealaltă extraordinară. Ferecat în lanțuri, sfâșiat de ger,
Mă veghează noapte, crâncer, temnicer. Mi-au luat fereastra, hainele-mi luară. Nu mai am haine, sunt dezbrăcat în temniță. Mă rotesc într-una, frigul mă doboară, iarna în sighet, iarna în sighet, dezbrăcat în închisoare. Temnicerii toarnă apă pe podea. Nu-i destul că-i frig, nu-i destul că-s fără haine, vin și-mi toarnă apă pe ciment. Iisuse, mă doare, crucea mi-e prea grea. Noapte de Crăciun nu mai cânt, Domn, Domn. Iisuse, mi-e foame, Iisuse, mi-e somn. Care-i strigătul tău în seara asta? Tu ai vreun strigăt, ai vreo dorință, ai vreo durere, ai vreun necaz? Niciunul dintre noi nu cred că avem durerea celor din închisoare, dar fiecare din noi avem durerea noastră. Is there something that causes you pain? Is there something that makes you cry? Is there something that makes you wait and wait and wait? Aștepți și aștepți și zici, Doamne, când vei interveni? Și ultimul tip de cântare la care mă opresc, ar fi mai multe, este cântarea de biruință la care s-a făcut referință în seara asta, Apocalipsa, capitolul 15. Acolo se vor combina două cântări, cântarea lui Moise, prima cântare, și cântarea mielului, ultima cântare. Sunt multe cântări care le cântăm și nu știm cine a fost compozitorul. Ultima cântare pe care o să o cântăm, compozitorul ei e mielul. Dumnezeu e dirijorul. Toți mântuiții lui Dumnezeu, toți sfinții lui Dumnezeu, din toate veacurile adunați într-un cor de miliarde, vor cânta cântarea mielului. Am numit-o cântarea biruinței. Nu este cântarea biruinței aici pe pământ. Aici pe pământ sunt numai cântări de jale, cântări rugăciune și cântări de laudă. Cântarea de biruință se cântă numai după ce s-a isprăvit totul. Câtă vreme încă mai trăim, avem de luptat. Biruința-i la urmă. Cuvântul de încurajare pentru dumneavoastră și pentru mine în seara aceasta, în final, este că indiferent de cântarea pe care o cânți azi, unii dintre dumneavoastră aveți doar cântări de laudă, Domnul să vă binecuvinteze. Alții aveți cântări de jale. Alții aveți cântări rugăciuni. Indiferent de cântarea pe care o cânți azi, cel mai important e să ajungi să cânți cântarea de la urmă, cântarea mielului, cântarea celor biruitori, cântarea biruinței. Indiferent de intensitatea necazului și a durerii pe care trebuie să o trăiești azi, nu știu cât de greu și cât de, sau cât de ușor îți e, dar sunt convins că și aici și pretutindeni din lume unde trăiesc oameni sunt dureri mari. Chiar dacă trebuie să plângi, chiar dacă uneori ești disperat, chiar dacă uneori te simți în valea umbrelor morții, în seara aceasta vreau să te încurajez să rămâi credincios. Rămâi credincios până la capăt, pentru că în final se va cânta o cântare a biruinței. În final, cei care au răbdat, cei care au biruit, cei care au ajuns la final, împreună cu toți sfinții lui Dumnezeu,
vor cânta o cântare nouă, nu-i cunoaștem versurile. Vorbeam cu fratele Sorin și încântați de ceea ce s-a întâmplat aici, ziceam, cum va fi în cer? Ce cântare o să cântăm? Nu știu ce cântare o să cântăm, dar va fi mai frumoasă decât toate cele pe care le-am cântat. Nu știu exact care va fi melodia, dar va fi cea mai frumoasă melodie care s-a cântat vreodată. Nu știu ce voce o să avem, dar vom cânta mai frumos ca niciodată. Așteptăm ziua aceea. Să merită să trăim pentru Domnul azi ca să cântăm atunci. Să merită să cântăm azi. Și dacă e cântare de jale, cântă cântare de jale. Cântă cântare de laudă, cântă cântări rugăciuni, cântă cântare de închinare, prin credință și nădăjduind că în ziua aceea vom cânta cântarea mielului. Doamne, ajută! Amin.